trage. Nu, hai la noroc. Tu, 1, 2, 3 și desfaci. Hai. Hai. Ai arătat farfă când mașină. Ok. 1, 2, 3. Bun, e un șep oricum, da? Hai. Oh, cine a fost prima ta dragoste? Vadim Chiper, dacă o să vadă asta, la grădiniță. Era așa simpatic, cred că avea și o gropiță, dar am chipul bine imortalizat. Urmă și m-am iritat la grădiniță. A, tu te-ai cu altul, da. Eu tot la grădiniță. Da? Da, numai că eu am spart nasul. Aha, iubirea. Dar întâmplător, asta. Întâmplător. De la cine sau unde ai aflat cum se fac copiii? Eu am impresia că eu tot timpul știam. Da, eu doar am impresia. Dar nu mai țin minte, dacă sincer, dar cred că când eram mici și eram pe afară, cred că noi vorbeam între noi și ce auzisem, ce aflasem, ce mai... Deci nu a fost de la părinți? Nu. Da. Nu. Eu nu de la ei. Cel puțin uite, am reținut că procesul întreg, așa, mi-a fost relatat de fratele meu mai mare, care, apropo, acum este medic. Și poate el avea pornirea asta. Cum a fost prima discuție cu părinții despre schimbările prin care trece corpul nostru în adolescență? Menstruația. Așa, da. Episodul. Spornești sângele, eu, mama, eu am sânge și ea m-a luat de mână. De fapt a fost frumos, dacă eu stau să mă gândesc. Anume la acest capitol, noi am vorbit deschis, drept că accentele erau pe faptul că, uite, de acum înainte tu poți să faci copii. Poți fi mamă, poți avea copii, să ai grijă și dacă cumva asta se întâmplă, să vii la noi. Foarte fain, de fapt, știi, da, cumva. Da. Adică, cel puțin totodată o siguranță că tu nu ești singură pe lumea asta și chiar de orice nu s-ar întâmpla, știi, cumva, părinții sunt acolo în primul rând. Mm. Cum ai făcut rost de primul prezervativ pe care planificai să-l folosești? Eu am cumpărat primul prezervativ când eram mică, evident, ca să-l folosesc pentru... A faci baloane aleu pe coapă și te arăși la balcon. Exact. Da, exact. Și eu am făcut asta. Da. Copiii ne distram, știi? Da, da. Mari, dar de... Dar nu ți scoți. Doamne, mari chestii am făcut. Nu. Eu cred că când totuși... Eu aveam prezervativ. Eu țin minte că sori mi-au găsit un prezervativ la mine... Eu aveam vreo 23-24 de ani și aveam un prezervativ în geantă și, Doamne ferește, scandalul am făcut. În loc să se bucure pentru mine, știi cumva. Că te protejezi. Eu cred că atunci l-am procurat, eu nu prea țin minte, dar eu țin minte anume scandalul ăsta și cred că eu atunci l-am cumpărat. Cum ai aflat ce menstruația, dar cum ai fi preferat să afli? Deci am povestit că am aflat când s-a întâmplat, când a apărut. Aș fi preferat să aflu cumva mai devreme. Mai... Tot așa. Când s-a întâmplat. Când s-a întâmplat, atunci am aflat. Și nu, nici măcar nu a vorbit maică mea cu mine, dar a vorbit sora mea. E mai mare cu 12 ani. Aha. Și atunci era taman, nu știu câți ani avea, era mare. Pentru mine, eu vedeam tare mare. Ce metode de contracepție preferi? Clasicul, prezervativul. Dar te-ai gândit vreodată la alte opțiuni? Da, m-am gândit, dar am mai citit niște chestii, de exemplu, de... Sterilizare? Nu prea bune, așa? Și parcă... Și în plus, prezervativul te protejează de bolile sexual transmisibile, adică are un avantaj pe care nu le au celelalte. De acord. Visele umede. Ți-a explicat cineva ce-s alea? Visele umede. Umede, da. Eu cum mă simt așa de dame, eu știu că la bărbați sunt, da. Când au poluție, nu? Da, așa, da. Corect vorbind. Cu poluție? Așa se numește, poluție, da. Deci da, știu că la bărbați este asta, da. Și nu e neapărat de la un vis erotic, este involuntar și asta vorbește despre faptul că erecția e bună, că e sănătos, că totul e în regulă. Câți ani aveai când ai descoperit pornografia? Eu foarte târziu am văzut un film porno, dacă sincer, eu cred că aveam vreo 17 ani. Cam așa, adică târziu, în comparație cu mulți alți prieteni care mult mai devreme. Noi nu aveam, sau cel puțin eu nu am găsit casete, știi, de genul cum era înainte. Cam așa majoritatea prietenilor au aflat, știi, de pornofilme, din casete, ascuns la părinți. Eu n-am găsit, unde erau ele? Eu nu le-am găsit. Dragi părinți, unde?
insiști să folosim prezervativ pentru că nu ai încredere în mine. Totally wrong pentru mine. Dar știi că se manipulează așa? 10 din 10. Wrong. Adică nu e chestia că nu ai încredere în mine fix în persoana. Știi? Adică... No, și da, poate chiar n-ai încredere. Nu, asta e o frază manipulatoare. Cu siguranță. Ai văzut cum e îmbrăcată? Normal că o fluieră bărbații pe stradă. Asta ține de educație, cred că, știi? Da, cu siguranță ține adică, de educație. Astea sunt oamenii needucați. Noi suntem, unde suntem? În jungle, sălbăticie. Funcționăm doar pe instincte. Nu este tolerabil. Și dacă voi credeți că asta e plăcut femeii, că ea se simte cumva pus în valoare sau observată, nu este plăcut. Dacă mă iubești, culcă-te cu mine. Dacă mă iubești, culcă-te cu mine. Toleranță zero. Dormim, binișor, punem un film și gata. Nu, da, ai fost cumva apăsată, forțată? Nu, pe mine nimeni nu m-a apăsat și nu m-a forțat. Pe mine e imposibil să mă apeși și să mă forțez. Hai că suntem oameni mari, nu? Cât asamblăm de mânuță prin parc, de câte ori am auzit asta și așa te simți. Acum lucrez cu fetele mele iarăși, copiii noștri, ca să poată spune nu în orice situație, să le respect acel nu. Tocmai pentru că atunci când o să ajungă și în așa situație, când cineva se va găsi, poate să-i spună că hai, suntem oameni mari și trebuie să avem sex, ele se poate să zică nu, nu sunt pregătită, nu vreau asta. Când simți, atunci. Corect. Nu neapărat când, dacă nu mă iubești. Asta iarăși e o frază manipulatorie. Cu siguranță. Dacă mă iubești, te iubesc, dar nu...